În dimineața de 1 decembrie 1918, Alba Iulia se trezește sub un frig tăios și așteptări uriașe. Mii de oameni vin din sate și orașe, purtând steaguri, speranțe și ani de suferință adunată. După prăbușirea Imperiului Austro-Ungar, românii din Transilvania au simțit că istoria le deschide o fereastră rară. În Sala Unirii, delegații citesc rezoluția care cerea unirea cu România, în aplauze și lacrimi stăpânite. Votul nu a fost doar simbolic, ci confirmarea politică a unei voințe naționale strânse în secole. În afara clădirii, mulțimea aștepta vestea, iar clopotele au transformat tăcerea în sărbătoare. Rezoluția de la Alba Iulia promitea egalitate, reformă agrară și drepturi pentru toate popoarele din provincie. Pentru Transilvania, ziua aceea a închis o epocă și a deschis drumul României mari, iar hotărârea luată atunci a schimbat definitiv echilibrul Europei de Est până în prezent.